Bună, dragii mei, și bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vreau să vă fac o prăjitură senzațională, și anume prăjitura regelui, care o am dintr-un caiet foarte vechi de-al mamei. Nu știu de ce, numele, de unde, asta am găsit, asta vă fac și dumneavoastră. O prăjitură super delicioasă. Avem nevoie de 6 ouă separate, din care voi face un blat de cacao. Avem nevoie, peste blatul de cacao, de o bezea pe abur, cu zahăr și oțet. Ceva interesant. Avem nevoie la cremă, lapte, zahăr pudră, gălbenușuri, o esență de vanilie și, la sfârșit, voi pune și unt. Acum începem prin a pune sare în albușuri și o să bat albușurile spumă. Voi adăuga treptat zahărul și tot așa mergem mai departe cu rețeta. Acum bat albușurile, spumă, adăugând zahăr treptat. O să pun și ultima tranșă de zahăr. Albușurile mele s-au spumat. Punem deoparte. Acum voi lua gălbenușurile, cele 6 gălbenușuri, cu 20 de ml de ulei de floarea soarelui și voi face cu blenderul gălbenușurile cu uleiul. Am amestecat gălbenușurile ca și pentru maioneză și le voi adăuga peste albuș. Punem peste albuș gălbenușul cu uleiul. Acum voi face cu mixerul, amestecăm albușul cu gălbenușul la viteză mică. Am amestecat foarte bine. Acum am făină, cacao și o linguriță mică de praf de copt pe care le voi cerne. Pun și cacao și praful de copt. Puneți-mi în comentarii de unde mă urmăriți și eu vă salut. Cu mare drag. Acum voi amesteca încet până încorporez toată făina în compoziție. Am amestecat foarte bine, așa arată. Acum o voi goli în tavă. O să vă spun și dimensiunea tăvii mele și cât a stat la mine în cuptor. Dar după 20 de minute o voi scoate pentru că o să facem altceva între timp. O să fac spuma de albuș pe apă. O să vedeți o prăjitură spectaculoasă. Golesc în tavă, ceea ce n-ați mai văzut probabil până acum. Nu știu dacă ați mai văzut. Cine a văzut, să-mi scrie un mesaj. Asemenea prăjitură. Acum o să nivelez pe toată suprafața. Încingem bine cuptorul la 180 de grade. Așa ceva nu cred că ați mai mâncat. Nu știu. Scrieți-mi în comentarii. Cine a mâncat așa ceva? Prăjitura regelui. Senzațională. Trebuia neapărat să vă arăt. Nouă ne place foarte, foarte mult. O idee genială pentru sărbători și nu numai. Cea mai bună prăjitură. O să vedeți rezultatul final. Acum o voi pune la cuptor. Acum voi face spuma într-o oală mai micuță. O să pun apă la fiert. Eu am pus foarte puțină apă pentru că voi pune albușurile de la 6 ouă pe abur cu zahăr și o lingură de oțet. O să pun zahărul în albușuri și pun și oțetul. O lingură de masă mai micuță.
O să pun și puțină sare pentru gust. Am bătut bine spuma. Acum opresc focul. Așa arată. O pun deoparte. Am scos, după 22 de minute, blatul de cacao de la cuptor, fierbinte cum este. Voi pune peste el fierbinte această bezea. Urmăriți cu mare atenție video de la început și până la sfârșit pentru o reușită 100%. Trebuie să vedeți tot video ca să-l înțelegeți. Acum golesc albușul peste blatul de cacao, direct peste el. Voi repartiza uniform pe toată suprafața. Așa, ceva n-ați mai mâncat. Vă rog frumos să încercați această rețetă. Trebuie să o probați măcar o dată. Să vedeți cât este de perfectă. Cea mai bună prăjitură a regelui. După care urmează Regina Maria. Și Regina Maria are o prăjitură senzațională, plină de nucă. Foarte bună. Cred că o cunoaște toată lumea. Deja o prepară cei din alte țări. Regina Maria. O cunoaște toată planeta. Repartizez pe cât se poate să fie perfect pe toată suprafața blatului de cacao. O prăjitură cu mare drag, pregătită la noi în familie. Și nu numai de sărbători și așa. Prăjitura regelui. Nu știu de unde vine, probabil că așa este. Acum o pun din nou la cuptor până se coace și blatul deasupra. Acum, până se coace bezeaua mea peste blat, o să fac crema și o să pun cele 6 gălbenușuri într-un bol pe abur. O să fie din nou o cremă pe abur. Cele mai bune creme, bineînțeles, sunt cremele pe abur. Untul îl voi folosi la sfârșit. O esență de vanilie o să pun peste gălbenușuri. Apa am pus-o să fiarbă. Voi pune zahăr pudră, foarte puțină sare, pentru gust, bineînțeles, și foarte puțin lapte, pentru a omogeniza foarte bine gălbenușul. Și o să amestec toate ingredientele bine. Acum pun gălbenușurile pe abur, apa fierbe și le voi bate foarte bine până se creează o spumă pentru cremă. Dragii mei, crema s-a fiert. Trebuie să o fierbem până se lipește de degete, să fie foarte bine fiartă. Acum o iau cu grijă de pe foc. Așa arată, foarte spumoasă. Și va trebui să o las foarte bine să se răcească. O să o acopăr cu o folie alimentară și o răcesc la temperatura camerei. După care vom încorpora untul în ea. Pun folie deasupra și o las la rece. Dragilor, am scos blatul meu de la cuptor împreună cu spuma de bezea. Așa arată blatul, iar acum îl voi lăsa complet să se răcească. Se răcește și crema, după care vom continua rețeta. Rămâneți aproape. Dragii mei, blatul s-a răcit. Eu l-am tăiat în două. Așa arată. Pentru că așa trebuie tăiat în două. Dacă vreți să-l faceți mai mare, știu eu. Vă spun și dimensiunea tăvii mele. Am răcit crema. Este rece. Acum voi face cu mixerul untul până îl spumez. După care adaug din cremă în unt.
Am sfumat untul. O să adaug crema rând pe rând. Eu am băgat un polonic, așa că o să pun un polonic în cremă. Mixez. Și tot așa adaug până termin toată crema de mixat. Crema mea s-a îngroșat. Așa arată. Acum o voi împărți în două părți egale și voi așeza peste prima parte de blat crema mea, jumătate din ea. Împart cât de cât în două părți egale. Acum o nivelez pe toată suprafața. O să pun partea a doua de blat. Apăs puțin, nu prea tare, ca să nu stricăm albușul. Acum pun restul de cremă peste bezea. Întind și această cremă peste tot. Acum o voi urna cu bomboane colorate. Aici puneți după preferință, fiecare ce dorește să pună. Cât de colorate vreți să fie și cum vreți să arate. Și aceasta este excelenta noastră prăjitură a regelui. Cu blat de cacao, cu spumă de bezea, nu cu blat de bezea, cu spumă de bezea, cu cremă fiartă de gălbenușuri, extraordinar. Eu am ornat-o așa, ornați-o după plac, cu ce doriți, cu ce bomboane vă plac. Dragii mei, am ținut prăjitura câteva ore la frigider și așa arată minunata noastră prăjitura regelui. Așa arată. Și în afară și feliuțele. Foarte, foarte, foarte bună. Încercați cu mare încredere această rețetă. Și așa arată și o felie din interior. Super! Acum vreau să gust și o bucățică să văd cum a ieșit. Într-adevăr, este o prăjitură regească. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine și dacă aveți gusturile mele, încercați. Până la următorul video, eu vă doresc toate cele bune. La revedere!